Bună prieteni, bine v-am găsit la un nou videoclip de-al meu și astăzi vom face 2 minute de football quiz, seria voastră, nu știu dacă e preferată, în fine. Vă mulțumesc foarte mult pentru la ultimele videoclipuri, shorts-uri, adică ați ținut acolo susținerea asta, aia foarte frumoasă, ați dat like, v-ați abonat și vreau să vă abonați în continuare pentru că mai am nevoie de doar 10 abonați și fac 100 de abonați, suma mea dorită. Hai să începem! Dacă v-a plăcut acest videoclip, cam atât a fost. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați, vă rog, de like și subscribe ca să ajungem la suma de 100 de abonați. Vă rog acolo cu susținerea. Pa!